Bine ați venit la un nou episod captivant și intrigant în care vom dezvălui misterele și secretele familiei Rothschild. Această familie a fost mereu în prim planul atenției, fiind legată de evenimente financiare globale și influență asupra momentelor cheie din istorie. De la teorii ale conspirației la acuzații privind controlul asupra vremii și controlul mondial asupra omenirii, vă vom dezvălui fapte surprinzătoare și vom demonta mituri și secrete în legătură cu această dinastie. Așa că nu ratați acest episod, dacă v-a plăcut dați like și dacă sunteți noi pe acest canal nu uitați să vă abonați, distribuiți mai departe pentru a afla cât mai mulți istoria și secretele acestei dinastii Rothschild. Există două moduri de a fi bogat, de a crea o companie de succes sau de a te naște bogat. Astăzi vom vorbi despre o familie care este simbolul nașterii cu o lingură de argint, o familie a cărei bogăție în trecut a fost atât de mare încât oamenii au preferat să-și explice bogăția folosind teorii ale conspirației. Dar ceea ce mulți oameni nu știu este că influența lor asupra finanțelor și a deciziilor mondiale nu s-au diminuat. În acest videoclip voi explica exact cum și de ce această familie evreiască guvernează lumea în secret. Chiar și astăzi, de ce Rothschild au devenit atât de puternici? Istoria Rothschild a început cu Isaac. Shannon Rothschild s-a născut în 1577 și este primul membru al familiei înregistrat care va adopta prenumele Rothschild. Originea numelui datează de la un termen german ce înseamnă scutul roșu, care se referea în mod special la casa ancestrală în care familia au trăit de generații. Chiar și astăzi scutul roșu continuă să ocupe un loc proeminent în centrul blazonului din Rothschild. Acest lucru se datorează faptului că în epoca în care au trăit familia, casele nu au fost identificate prin direcții numerice, ci prin simboluri unice sau culori expuse într-un mod remarcabil ca semne. Familia Rothschild este una dintre cele mai influente și bogate dinastii din istoria bancară și finanțe. Promovarea sa la proeminență a început la sfârșitul secolului al XVIII-lea, când Mayer Amschel Rothschild, un schimbător de bani și un comerciant evreu din Frankfurt, și-a stabilit activitatea bancară și a trimis cei 5 copii ai săi în diferite orașe europene. Pentru a extinde rețeaua familială, așa cum știți, Rothschild a jucat un rol crucial în finanțarea războaielor napoleonice și a revoluțiilor din secolul al XIX-lea, precum și în sprijinul diferitelor companii industriale, agricole și artistice. Dar înainte de a merge mai departe, rețineți că succesul incredibil al acestei familii a adus și multe teorii ale conspirației și atacuri antisemite. De parcă nu era de ajuns, Rothschild au fost de asemenea acuzați că au manipulat evenimentele mondiale și au controlat instituțiile globale în beneficiul lor. Acestea fiind spuse, să facem un pas înapoi pentru a privi câteva dintre aceste teorii. Una dintre primele și cele mai influente teorii ale conspirației despre Rothschild a fost publicată în 1846 de un scriitor francez pe nume George Steille sub pseudonimul Satan. În această lucrare, Daryl a expus o teorie a conspirației, susținând că Nathan Rothschild, unul dintre cei 5 fii ai lui Mayer Amschel Rothschild, care și-a stabilit o filială la Londra și a folosit cunoștințele interioare și priceperea sa financiară în manipularea rezultatului bătăliei de la Waterloo din 1815. Potrivit pamfletului, această bătălie decisivă a marcat soarta lui Napoleon și a Europei. Ei bine, între 1813 și 1815, unul dintre cei 5 fii ai lui Mayer Amschel Rothschild, Nathan Mayer Rothschild, a jucat un rol crucial în finanțarea efortului de război britanic. El și-a asumat responsabilitatea organizării transporturilor de lingouri pentru a sprijini armatele ducelui de Wellington în toată Europa și a garantat plata la timp a subvențiilor financiare către aliații continentale ai Marii Britanii. De fapt, numai în anul 1815, familia Rothschild a acordat împrumuturi subvenționate în valoare totală de 9,8 milioane de lire sterline, care în 2019 s-ar ridica la aproximativ 7,1 miliarde de lire sterline. Și datorită rețelei sale extinse de familie, Nathan Rothschild a primit la Londra vestea victoriei triumfătoare a lui Wellington la bătălia de la Waterloo.
cu o zi înainte ca mesagerii oficiali ai guvernului să poată livra informațiile cu această ocazie, principala preocupare a lui Rothschild nu a fost posibilul avantaj financiar pe care cunoștințele avansate i-ar fi putut oferi pe piață. În schimb, atât el cât și mesagerul său s-au grăbit să transmită știrile direct guvernului, dar, conform relatării lui Dahl, în acea zi fatidică din iunie 1815, Nathan Rothschild era de fapt un spectator pe câmpul de luptă. Asistând la înfrângerea completă a armatei franceze la căderea nopții, el s-a îndreptat de urgență spre coasta belgiană. Cu toate acestea, planurile lui Rothschild s-au confruntat cu o provocare neașteptată atunci când o furtună a împiedicat toate navele să plece. Neînfricat, Rothschild a oferit o sumă considerabilă unui pescar convingându-l să înfrunte vântul și valurile transportându-l cu feribotul în Anglia. Pamfletul care conținea teoria conspirației antisemită a câștigat o largă circulație și a fost tradus în mai multe limbi, răspândind aceste afirmații nefondate în toată Europa. De fapt, multe instituții respectabile au crezut, de asemenea, poveștile din pamfletul lui Dahl, inclusiv Enciclopedia Britanică. Cu toate acestea, cercetări suplimentare au arătat că aceste afirmații sunt complet false și fabricate. Dovezile istorice confirmă că Nathan Rothschild nu a fost prezent la Waterloo și nu există înregistrări ale unei furtuni peste canalul Mânecii în acea perioadă. Deși este adevărat că Rothschild au beneficiat considerabil de pe urma participării lor la războiul împotriva lui Napoleon, ei nu au strâns milioane odată cu anunțarea victoriei aliaților la Waterloo. Mai mult, aproape un secol mai târziu au circulat zvonuri că o companie de asigurări Rothschild a refuzat să asigure Titanicul. Acest lucru a dat naștere unor teorii ale conspirației care le-au legat de scufundarea navei. Această noțiune complexă și nefondată propune că Rothschild a încercat să elimine pasagerii evrei proeminenți de pe Titanic. Ei au criticat în mod deschis presupusul său complot de a câștiga controlul asupra sistemului federal reserve. Cu toate acestea, nu există o bază reală pentru astfel de afirmații și teoria a fost complet dezmințită. O teorie a conspirației mai recentă despre Rothschild implică presupusul control al acestora asupra vremii. Această teorie a apărut în 2018 când Marjorie Taylor Greene, o congresmenă republicană din Georgia, a postat pe Facebook în care susținea că familia Rothschild se afla în spatele unui incendiu din California, care a distrus mii de case și a ucis zeci de oameni. De asemenea, Greene a susținut că Rothschild avea un fascicul laser secret în spațiu pe care l-au folosit pentru a aprinde focul în beneficiul lor. Această afirmație va fi urmată mai târziu de teoria conform căreia familia Rothschild a făcut ca pandemia de coronavirus să profite de pe urma invențiilor medicale. Această teorie a fost de asemenea ridiculizată și discreditată pe scară largă, deoarece nu există nicio dovadă că Rothschild ar avea vreun control asupra vremii și nici că posedă vreun fascicul laser secret în spațiu. Cu toate acestea, cea mai faimoasă și profitabilă mișcare a familiei Rothschild s-a bazat pe calculele lor aspre. După ce vestea victoriei britanice a devenit publică, Nathan Rothschild a prevăzut că pacea va duce la o viitoare scădere a datoriilor. Publicul a calculat apoi că acest lucru ar duce la o creștere a obligațiunilor guvernamentale britanice după o perioadă de stabilizare de 2 ani care ar fi crucială pentru restructurarea postbelică a economiei naționale. Așa că, într-o manevră financiară îndrăzneață, Nathan a achiziționat rapid piața datoriilor guvernamentale, chiar și la un preț care la acea vreme părea excesiv de ridicat, apoi a așteptat 2 ani înainte de a vinde obligațiunile, când piața s-a redresat pentru scurt timp în 1817, obținând un profit remarcabil de 40%. Dacă adăugăm la aceasta pârghia lor semnificativă, acest profit a reprezentat o sumă enormă pentru familia Rothschild. Prin aceasta, emisia de obligațiuni pentru împrumuturi guvernamentale a devenit o parte importantă a operațiunilor băncii sale. În 1818, Nathan Rothschild a orchestrat un împrumut de 5 milioane de lire sterline guvernului crucificat, care în 2019 s-ar ridica la aproximativ 360 de milioane de lire sterline.
Influența lui în City of London a crescut până la un asemenea punct, că între 1825 și 1826 a reușit să ofere suficiente monede băncii Angliei, evitând astfel o criză de lichiditate pe piață. În aceeași perioadă, familia Rothschild a fost, de asemenea, implicată activ în a ajuta Brazilia să obțină independența față de Portugalia. N.M. Rothschild & Sons, predecesorul companiei multinaționale de servicii financiare și bancare de investiții numită acum Rothschild & Co., a jucat un loc important în colectarea compensațiilor de 2000 de milioane de lire sterline pe piața din Londra. Această compensație a fost oferită regatului Portugaliei în 1825 ca un stimulent pentru ca acesta să accepte independența Braziliei. Un alt caz a fost în mijlocul războiului ruso-japonez, când guvernul japonez a căutat sprijin financiar de la filiala din Londra și Paris a familiei. Emisiile de obligațiuni de război japoneze de către trustul londonez s-a ridicat la 11,5 milioane de lire sterline în 1907, ceea ce este echivalentul a un uluitor de 1000,8 miliarde de lire sterline în 2012. Dar stai, asta nu este tot. Familia Rothschild a finanțat și crearea unei țări întregi. Da, ai auzit bine. Ei au oferit finanțare lui Cecil Rhoads pentru înființarea Rhodesiei în Africa, cunoscută acum sub numele de Republica Independentă Zimbabwe. Acest loc a devenit apoi sediul companiei miniere Rio Tinto, prima extindere internațională a uneia dintre companiile miniere Rothschild. Vreau să spun că familia Rothschild a deținut, probabil, titlul de cea mai bogată familie din lume pentru o mare parte a secolelor 19 și 20. Acțiunea lor financiară a depășit chiar potențial averile combinate ale unor figuri actuale precum Jeff Bezos și Bill Gates. De asemenea, au finanțat cu generozitate mai multe acțiuni, precum finanțarea minelor de diamante de Beers și finanțarea cheie minți de fer Nord sau a companiei Northern Railway, care era o companie de transport feroviar franceză. Rothschild au fost implicați și în construcția metroului din New York și inclusiv în Club Med, un operator francez de turism. Numele de familie Rothschild a evoluat într-un simbol al măreției și al bogăției vaste. S-au remarcat prin pasiunea pentru artă, palate magnifice și operele lor de caritate. Câțiva membri ai familiei Rothschild au obținut și titlurile de baron și lords, acordate lor de doi regi domnitori la sfârșitul secolului XIX. Familia deținea sau construise cel puțin 41 de palate magnifice, amploarea și măreția acestor palate rivalizau chiar și cu cele mai bogate case regale ale vremii. Influența a fost așa că încât Nathan, sau mai degrabă Lord Rothschild, a fost recunoscut drept cea mai influentă figură din Marea Britanie în 1909, de nimeni altul decât de cancelarul britanic al fiscului David Lloyd George. Expansiunea prin Europa. În spatele culiselor faptelor realizate de Rothschild este nimeni altul decât Mayer Amschel Rothschild. Mayer Amschel Rothschild s-a născut în 1744. El a fost și fondatorul dinastiei moderne Rothschild și să nu uităm să adăugăm dinastia bancară internațională de Rothschild. Amschel era fiul lui Anselm Rothschild, un schimbător de bani care se ocupase și cu monede rare și antichități. Mayer Amschel a moștenit afacerea de la tatăl său la vârsta de 12 ani, după moartea părinților săi din cauza unei epidemii de variolă. Curând și-a demonstrat talentul și ambiția, extinzându-și comerțul și stabilind contacte cu nobili și negustori importanți. S-a căsătorit cu Gutle Schnapper, fiica unui agent bogat al curții care i-a dat 10 copii, 5 băieți și 5 fete. Succesul lui Mayer Amschel a venit în 1769, când a devenit un factor la curtea lui William de Cassel, landgraful castelului Hessen, unul dintre cei mai bogați prinți din Europa. William a fost impresionat de perspicacitatea financiară a lui Mayer Amschel și i-a încredințat gestionarea imensei sale averi, care includea profiturile din angajarea soldaților săi pentru a lupta pentru Marea Britanie în războiul de Revoluție americană.
Mayer Amschel a acționat și ca intermediar în tranzacțiile lui William cu alți conducători și bancheri, câștigând comisioane și onorarii pentru serviciile sale, iar în urma Revoluției franceze, afacerile Rothschild au cunoscut o expansiune rapidă, deoarece erau responsabile pentru gestionarea plăților Marii Britanii pentru angajare de mercenari hesieni. Curând, Mayer Amschel și-a dat seama că trebuie să-și înființeze filiale în alte orașe europene pentru a-și consolida bogăția și influența familiei sale. Cu ei știa că poate accesa noi piețe și oportunități. De asemenea, a vrut să se asigure că cei 5 copii ai săi, Nathan Mayer, James Mayer, Salomon Mayer, Carl Mayer și Angel Mayer vor lucra împreună ca o unitate coerentă în loc să concureze sau să se lupte între ei. Prin urmare, Mayer Amschel a conceput un plan pentru a-și trimite cei 5 fii în diferite locuri unde își vor înființa propriile case bancare sub conducerea și supravegherea sa. De asemenea, le-a ordonat să se căsătorească în cadrul propriei familii sau cu alte familii de bancheri evrei pentru a-și păstra identitatea religioasă și a evita diluarea activelor lor. Amschel Mayer a fost fiul cel mare, a rămas la Frankfurt, asumându-și conducerea băncii inițiale și supraveghind interesele familiei în Germania. Mai mult, i s-a încredințat responsabilitatea menținerii legăturii cu William de Cassel, care și-a căutat refugiu în Danemarca în timpul războaielor napoleoniene și a avut încredere în Rothschild pentru a-și proteja averea. Mayer a fost un bărbat conservator și devotat, preferind să evite riscurile și conflictele, a decis să nu se căsătorească și să nu aibă copii și la moartea sa în 1855 și-a lăsat moștenire afacerile nepoților săi. Al doilea fiu, Salomon Mayer, s-a mutat în Austria în 1820. În același an a fondat S.M. Rothschild Fond la Viena. Solomon a condus cu pricepere banca vieneză către un succes remarcabil, devenind un jucător cheie în dezvoltarea economiei austriece. Ca recunoaștere a contribuției sale neprețuite, împăratul Francisc I i-a acordat titlul de nobil austriac în 1816, extinzând aceeași onoare celor 5 frați printr-un brevet regal. Banca a finanțat în mod activ prima cale ferată cu abur din Austria, rețeaua de transport feroviar Nordbahn și a sprijinit mai multe proiecte guvernamentale care necesită o strângere semnificativă de capital. În plus, Solomon a stabilit legături influente în aristocrația și elita politică a țării. Solomon a strâns o avere personală enormă, investind în proprietăți mari, artă și antichități, deci el a adus contribuții importante la cauze filantropice. Acumularea unei astfel de bogății imense printre câțiva membri ai elitei austriece a provocat tulburări civile tot mai mari în țară. În fața presiunii tot mai mari, Salomon, în vârstă de 74 de ani, a predat fără tragere de inimă controlul băncii fiului său. A părăsit apoi Viena și a ales să se retragă la Paris, unde a murit în 1855. Și apoi este al treilea fiu, Nathan Mayer Rothschild, cu un capital de 20.000 de lire sterline, echivalentul a 2,2 milioane de lire sterline în 2023, a fost trimis în Anglia pentru a promova interesele familiei în importurile de textile, care a văzut înființarea primei sale filiale de peste mări. Nathan a obținut cetățenia naturalizată în 1804, în timpul șederii sale în Anglia, care a marcat începutul ramurii engleze a celebrei familii Rothschild. Mai târziu s-a impus ca bancher, fondând Neme Rothschild în 1810, a devenit rapid faimos. Profitând de nevoia de fonduri a guvernului britanic în timpul războaielor napoleoniene, nu numai atât, dar și-a folosit rețeaua de curieri și agenți pentru a obține informații despre mișcările pieței și evenimentele politice mai rapid decât concurenții săi, permițându-i să se angajeze în speculații cu obligațiuni și valute. Banca s-a ajutat de asemenea la finanțarea achiziției de către Marea Britanie a unui pachet majoritar de acțiuni la compania elvețiană în 1875, care a asigurat controlul britanic. Pe calea navigabilă strategică a celor 4 fii aventuroși Rothschild, Nathan a obținut cel mai notabil succes, cimentând poziția familiei ca o forță semnificativă în afacerile europene și mondiale.
În 1824, o colaborare importantă între Nathan Rothschild și Moses Montefiore a dat naștere Allianz Assurance Company, o entitate care de atunci a făcut parte din stimatul grup RSA. Perspicacitatea strategică a lui Nathan a devenit și mai evidentă în 1835, când a preluat prin această mișcare îndrăzneață drepturile exclusive asupra minelor de mercur din Spania. Practic a câștigat un monopol mondial asupra acestui element vital pentru rafinarea aurului și argintului. Această aprovizionare valoroasă a jucat un rol vital în 1852, permițând A&M Rothschild & Sons să desfășoare operațiuni de rafinare a aurului și argintului pentru instituții apreciate precum Banca Angliei și Monetăria Regală, precum și implicarea acesteia în diferite activități guvernamentale. Nathan a fost de asemenea implicat activ în adoptarea legii de abolire a sclaviei în 1833, împreună cu legea de compensare a sclavilor din 1837. După adoptarea legii, Nathan, împreună cu partenerul său Moses Montefiore, au acordat un împrumut semnificativ de 15 milioane de lire sterline guvernului britanic, evaluat la 1500 milioane de lire sterline în 2023. Acest împrumut a inclus dobândă care a fost plătită în cele din urmă de contribuabilii britanici. În 2015, fondurile au fost folosite pentru a compensa proprietarii de sclavi din Imperiul Britanic. După abolirea comerțului la momentul morții sale în 1836, el consolidase deja poziția familiei Rothschild ca principal bancher de investiții în Marea Britanie și Europa. Averea sa personală se ridica la un impresionant 0,62% din venitul național britanic. După moartea sa, fiul său Lionel Nathan Rothschild a continuat moștenirea de afaceri a familiei în Anglia până la moartea sa în 1879. Ceilalți doi fii, Carl Mayer Rothschild și fiul James Mayer de Rothschild, au avut la fel de succes în stabilirea moștenirii familiei la Napoli și, respectiv, la Paris. Deși Carl Rothschild a fost uneori perceput ca cel mai puțin talentat dintre cei 5 frați, timpul petrecut la Napoli a dezvăluit adevărata sa perspicacitate financiară și abilitățile sale excepționale de a cultiva legături cruciale de afaceri. Carl a fondat cu succes SM de Rothschild, ce a funcționat ca o extindere a sediului din Frankfurt al familiei bancare Rothschild. Mai mult, Carl Mayer a exercitat o mare influență asupra regelui Bourbon din Napoli, ceea ce i-a ridicat poziția în regiune. Printre clienții remarcabili ai băncii Napoli se numără instituții atât de apreciate precum Vaticanul, Ducii de Parma și Ducii de Toscana. De asemenea, a stabilit o relație puternică cu ministrul de finanțe din Napoli, consolidându-se astfel activitatea sa ca principală casă bancară din Napoli. Cu toate acestea, la câțiva ani după moartea sa în 1855, Banca Rothschild și-a închis porțile la Napoli, iar activele sale s-au mutat la Frankfurt, dar datorită realizărilor lui Carl, familia Rothschild a continuat să se bucure de o prezență bancară puternică nu numai în Anglia, ci și în 3 alte capitale europene proeminente. Această prezență largă a oferit familiei o influență semnificativă și un avantaj competitiv peste rivalii săi din sfera financiară. Ultimul fiu, baronul James Mayer de Rothschild, a extins, la rândul său, imperiul bancar al familiei la Paris, deschizând de Rothschild Frères sau familia de bănci Rothschild din Franța. După sosirea sa în zonă în 1812, un stimat consilier al miniștrilor și regilor, a devenit cel mai influent bancher din țară. Sucursala de la Paris s-a impus ferm în scurt timp și ca bancher al guvernului francez. Într-adevăr, ascensiunea Franței ca putere industrială nu s-ar fi putut întâmpla fără James Mayer. Baronul au jucat un rol fundamental în finanțarea dezvoltării căilor ferate și a industriei miniere după războaiele napoleoniene. Împreună cu aceste companii și-a extins activele prin investiții strategice precum importul de ceai și industria vinului. În 1868, James Mayer a achiziționat Château Lafite, o podgorie renumită situată în regiunea Bordeaux din Franța. Această afacere remarcabilă a rămas în mâinile familiei până astăzi și așa mai departe.
Cu o hotărâre neclintită și o perspicace de afaceri Rothschild, el a strâns o avere care l-a plasat printre cei mai bogați oameni din lume la acea vreme, oriunde s-a stabilit. Rothschild au fost considerați liderii comunității evreiești locale. Rothschild au construit reședințe magnifice și au adunat cea mai vastă colecție privată de artă din lume. Au avut atât de multe încât se estimează că familia a donat cu ocazie 60.000 de opere de artă instituțiilor publice. Printre cele 4 duzinii de conace ale sale, conacul Wadston este situat, cu o suprafață aproximativă de 2000 de hectare. Conacul a fost construit pentru 1,5 milioane de lire sterline, ceea ce echivalează cu aproximativ 124 de milioane de lire sterline în moneda actuală sau aproximativ 158 de milioane de dolari. În limitele grandioase ale conacului Wadston există peste 45 de camere, fiecare împodobită cu cele mai frumoase exemplare de arte decorative franceze din secolul al XVIII-lea și picturi rafinate din secolul al XVII-lea și XVIII. Printre capodoperele expuse se numără lucrări ale unor oameni ca Bush Gainsborough, G.H. Reynolds, Chardin și Fragonard, însoțite de o gamă extraordinară de mobilier rare, porțelan, tapiserii, ceasuri și sculpturi, foarte rare. În afară de conacul Wadston, la periferia orașului Viena se găsește proprietatea fermei Landau, care rivaliza cu Manhattanul ca mărime. Hobby-urile sale s-au extins și la deținerea de virenumite și la creșterea cailor de curse. În plus, ramura franceză a familiei a înființat un imperiu industrial care a cuprins oțel și căi ferate. Cu toate acestea, peisajul imperiului familiei a început să se schimbe în timpul secolului 20. Casa din Frankfurt și-a închis porțile în 1901 din cauza absenței unui moștenitor de sex masculin care să continue moștenirea și, după cum am menționat deja, filiala din Napoli a familiei Bank, de asemenea închisă în 1863 după Revoluția Italiană, care i-a afectat foarte mult clientela aristocratică. În ciuda acestui fapt, Rothschild italieni au rămas ani de zile consilieri financiari ai papilor. Între timp, banca austriacă, cândva principalul finanțator al Imperiului Habsburgic, a căzut sub control nazist. În 1938, austriacul Rothschild și-a căutat refugiu în America ca răspuns la vremurile tumultoase, iar membrii filialelor engleze și franceze au urmat și ei exemplul. După al doilea război mondial, cele 3 bănci supraviețuitoare situate în Londra și Paris și o bancă elvețiană fondată de Edmond Adolphe de Rothschild s-a luptat să reconstruiască și să se recupereze după mai multe închideri, dar, în ciuda tuturor, N.M. Rothschild din Londra a continuat să înflorească ca un proeminent dealer de lingouri de aur și bancă comercială. Ei au jucat, de asemenea, un rol important în consilierea programului istoric de privatizare al lui Margaret Thatcher. Acest program a supravegheat vânzarea multor companii importante precum British Airways, British Telecom, British Steel și, prin urmare, British Gas Bank. A continuat să ofere sfaturi valoroase marilor companii și guvernelor în 2008, marcând totuși un nou început pentru familia Rothschild. Familia a decis să-și consolideze toate participațiile sub o singură companie numită Paris Orleans, acum Rothschild. Această unificare a afacerilor de familie a avut loc la aproximativ 2 secole după ce cei 5 copii ai lui Mayer Rothschild s-au aventurat prin Europa. În ciuda urcușurilor și coborâșurilor, Rothschild rămân mereu relevanți. Influența sa se resimte și astăzi în diverse sectoare economice Rothschild. Astăzi, participațiile Rothschild acoperă o gamă largă de sectoare, inclusiv servicii financiare, capital de rețea parteneri și companie financiară. Acum, Edmond de Rothschild Group este, de asemenea, implicat în minerit, așa cum demonstrează participarea lor la Rio Tinto Mining Corporation și la Minerit Glencore. Rothschild sunt prezenți și în sectoarele imobiliare, energetice și caritabile. În plus, familia deține mai mult de o duzină de crame în toată lumea. Acestea includ Chateau Mouton Rothschild și Chateau Lafite, evaluate la 4 miliarde de dolari. La fel, familia Rothschild a inițiat procedurile de privatizare a Rothschild & Co., atât prin răscumpărarea acțiunilor listate la bursă în 2023.
Această operațiune evaluează compania la un impresionant 3.700 milioane de euro, echivalentul la peste 4.000 milioane de dolari. Cea mai mare parte a averii familiei a fost, de asemenea, distribuită între descendenți și moștenitori de-a lungul anilor. De-a lungul generațiilor, descendenții s-au căsătorit, de asemenea, cu familii regale și cu alte familii prospere, cum ar fi familia Rockefeller și mai recent familia Hilton, cu uniunea lui James Rothschild și Mickey Hilton. Pentru cei care nu știu, familia Hilton deține grade diferite de putere, bogăție și statut în Statele Unite. Dar, cel mai important, sunt cunoscuți pe scară largă pentru Hilton Hotels and Resorts Group, fondat de Conrad Hilton în 1909. Înapoi la familia Rothschild, valoarea netă colectivă a familiei Rothschild este estimată în prezent la 400 miliarde milioane de dolari. Unele proiecții sugerează chiar că ar putea ajunge la 1,2 trilioane de dolari, o parte semnificativă a membrilor familiei lucrând, de asemenea, în mod activ în afaceri deținute de familie. Unii au investit și în diverse companii care contribuie la generarea bogăției familiei. Acestea fiind spuse, haideți să pătrundem în viețile unora dintre cei mai bogați membri vii ai familiei Rothschild și în situația lor actuală, David Mayer de Rothschild. Ghețarul din Groenlanda. Ca urmare a explorărilor sale, a fondat Adventure Ecology Organization, care funcționează ca o comunitate și o rețea vibrantă pentru a se angaja în discuții despre schimbările climatice și provocările asociate Rothschild. El este, de asemenea, probabil cel mai îndrăzneț dintre Rothschild, este un ecologist fervent care a strâns admirație imensă din partea colegilor săi pentru eforturile sale. De asemenea, a construit și a navigat pe Oceanul Pacific cu o barcă făcută din sticle de plastic recuperate și alte materiale reciclate numite plastichii, făcute pentru a evidenția problema poluării cu plastic. În plus, este autorul unei colecții de cărți în care își povestește expedițiile îndrăznețe către destinații îndepărtate și singuratice. Ariane de Rothschild. Ariane de Rothschild este un bancher francez și CEO al grupului Edmond de Rothschild, un grup de private banchin și de management al activelor. Ea este, de fapt, prima femeie care conduce o instituție financiară cu marca Rothschild. Ariane a fost căsătorită cu Benjamin de Rothschild, fiul lui Edmond de Rothschild și moștenitor al grupului din 1999 până la moartea acestuia în 2021. Astăzi, averea ei netă este de peste 5 miliarde de dolari. Ariane și-a început cariera ca agent de bursă la Societe Generale din New York și apoi s-a alăturat la AIG, o companie de asigurări unde l-a cunoscut pe Benjamin de Rothschild, un client AIG în 1993, după căsătoria lor în 1999. S-a alăturat afacerii de familie și s-a ocupat de activele de stil de viață ale grupului, cum ar fi cramele, ferme, hoteluri și restaurante. Ariane s-a alăturat Consiliului de Administrație al grupului Edmond de Rothschild în 2006 și a ajuns rapid la funcția de vicepreședinte în 2009. Pe parcursul mandatului său și-a dedicat eforturile investițiilor cu impact social și de mediu, precum și raționalizării diferitelor active și filiale ale grupului. Conducerea ei excepțională a determinat-o să-și asume rolul de președinte al comitetului executiv. În 2015, înainte de a deveni CEO al instituției, în 2023, Ariane a supravegheat, de asemenea, obținerea proprietății depline a grupului prin achiziționarea de acțiuni în circulație de la acționari publici. Lady Leigh Forrester de Rothschild. Lady Leigh Forrester de Rothschild este o femeie de afaceri britanică-americană, fondatoarea Coaliției pentru Capitalism Inclusiv, o organizație de caritate dedicată promovării incluziunii economice și sociale. Ea este, de asemenea, CEO al Rothschild, o companie privată de investiții pe care o deține acum. Anterior, compania a fost deținută în comun de cel de-al treilea soț al ei, Sir Evelyn Robert de Rothschild, membru al familiei Rothschild până la moartea ei în 2022. Lady Leigh are o avere netă de aproximativ 673,6 milioane de dolari.
În prezent este de asemenea membru al Consiliului de Administrație al companiilor Diest și Lauder al Institutului McCain pentru Leadership Internațional și al fundațiilor Ilanda Rothschild. De asemenea, este membru al Consiliului pentru Relații Externe de la Consiliul Consultativ Internațional al Asia House, Regatul Unit și susținător al diverselor cauze și candidați politici. În 2008, Marilyn a jucat un rol cheie ca strângere de fonduri proeminentă pentru campania lui Hillary Clinton. Mai târziu, ea a câștigat atenția pentru sprijinul acordat de John McCain. În plus, CEO-ul a fost un puternic susținător al capitalismului inclusiv, o mișcare care își propune să facă capitalismul mai durabil, echitabil și benefic pentru toate părțile interesate. A organizat și a participat la mai multe conferințe și evenimente pe această temă și a publicat articole de opinie în diverse mass media și comunicare. Nathaniel Philip Rothschild, cunoscut și sub numele de Nat, este un finanțator de origine britanică care trăiește în Elveția și un descendent al proeminentei familii Rothschild. Potrivit Forbes, averea sa netă este estimată la $1 miliard. El este, de asemenea, președinte al Bolex PLC, un producător de componente electrice listat în Regatul Unit, și a început cariera la Lasarte și Glitter, două companii de finanțare corporativă înainte de a fonda și vinde mai multe companii de telecomunicații. Nathaniel și-a început cariera la Lasarte și Black, două companii de finanțare corporativă, înainte de a fonda și vinde mai multe companii de telecomunicații în America de Nord și Europa. El a devenit apoi acționarul majoritar și președintele Atticus Capital, un fond speculativ care gestiona active de miliarde de dolari. Nat s-a născut în 1971 în Regatul Unit. Este singurul fiu și moștenitor al lui Jacob Rothschild, al patrulea baron Rothschild, a cărui avere este estimată la $5 miliarde. De fapt, New York Times l-a supranumit bărbatul care ar putea deveni cel mai bogat om din Rock Hill, deoarece se spune că se află pe coada unei moșteniri de $40 de miliarde în trusturi elvețiene. Nat este un iubitor al vieții de lux, călătorește în toată lumea cu avionul său privat Bombardier Global 6000, evaluat la $62,31 milioane. Acest jet poate zbura până la 6000 de mile marine. Poate transporta până la 17 pasageri și 2 membri ai echipajului. Într-o cabină spațioasă și luxoasă, care are o bucătărie cu servicii complete și o cabină privată. Dar asta nu este tot. Miliardarul de 52 de ani deține și un iaht privat numit Planet Nine, iahtul care a costat $1,02 milioane, găzduiește 16 oaspeți în 8 cabine și 26 membri echipajului în 13 cabine, cu un interior luxos și o mulțime de opțiuni de divertisment și relaxare. Baronul David de Rothschild este un bancher francez și membru al filialei franceze a familiei Rothschild. În 1987 a recreat banca la Paris, după ce a fost naționalizată de guvernul socialist în 1981. El a numit-o Rothschild și Bank și și-a extins activitățile pentru a include gestionarea activelor și fuziuni și achiziții. În 2003 a orchestrat fuziunea brațelor franceze și britanice ale afacerii de familie, înființând grupul Rothschild, unde și-a asumat rolul de președinte executiv. Baronul de Rothschild și-a extins, de asemenea, responsabilitățile în 2018. Asumându-și funcțiile de președinte al Consiliului de Supraveghere Rothschild și de președinte al Rothschild Continuation Holdings, un holding elvețian, bărbatul David de Rothschild are o avere netă estimată la aproximativ €575 milioane, ceea ce echivalează cu $634 milioane, în plus față de participația sa. În afacerea de familie, baronul David a fost primar timp de 18 ani în oraș, unde familia Rothschild și-a stabilit reședința la Chateau Roux, în Normandia. El este, de asemenea, mândru deținător al unei părți din faimosul Tat Rox Vineyard. Rothschild sunt o nucă greu de spart și, după cum se poate deduce, războaiele și teoriile conspirației nu i-au împiedicat niciodată să conducă lumea de nicăieri.
Și astfel, din aceste rădăcini s-a născut o dinastie bancară care avea să schimbe lumea financiară pentru totdeauna. De la Mayeranskel Rothschild până la Nadan, de la Londra la Paris, familia Rothschild a fost mereu în mișcare, influențând economiile naționale, implicându-se și schimbând cursul istoriei, finanțând proiecte și războaie, contribuind la dezvoltarea lumii în avantajul lor. Așadar, încheiem această călătorie fascinantă prin istoria familiilor Rothschild. Nu uitați să spuneți părerea dumneavoastră lăsând un comentariu. Dacă v-ați bucurat de acest videoclip și ați găsit informații interesante, nu uitați să apăsați butonul de like și să distribuiți acest videoclip. Vă încurajăm să vă abonați pentru a fi la curent cu următoarele noastre postări, în care vom explora alte povești captivante din lumea finanțelor și a istoriei. Mulțumim că ne-ați fost alături și vă așteptăm cu nerăbdare în viitoarele aventuri ale cunoașterii.